De ce unele persoane, la 40 de ani, arată de parcă ar avea 60, în timp ce altele, chiar și la 90 de ani, refuză să îmbătrânească? Astăzi o să vă prezint un top cu femei care arată mult mai tinere decât sunt de fapt și vom afla secretele tinereții, sănătății și longevității lor. Să începem! Faceți cunoștință! Modelul din Japonia, Masako Mizutani. Am o rugăminte, puneți clipul pe pauză și scrieți în comentarii părerea voastră. Ce vârstă are această femeie? Haideți, puneți clipul pe pauză și scrieți câți ani credeți că are Masako chiar acum. Deci, să vedem cât de departe sau cât de aproape ați fost de adevăr. Masako Mizutani are 54 de ani. Are o fiică de 31 de ani și un băiat de 29. Wow, nu-i așa? De-a lungul anilor, ea nu și-a pierdut strălucirea în ochi, are părul des strălucitor și pielea întinsă pe față și pe corp. Mulți vor spune, ei bine, este vorba de genetică sau este o chestiune de naționalitate. Cu toate acestea, Masako însăși asigură că oricine poate arăta în acest fel la vârsta de 50 de ani. Trebuie doar să cunoști câteva secrete. Ea și-a împărtășit de bunăvoie secretele tinereții în cartea pe care a scris-o și vom afla aceste secrete chiar acum. Masako s-a născut în Japonia pe 15 septembrie 1968. La moment, ea are 54 de ani. La vârsta de 21 de ani, domnișoara a fost invitată la o agenție de modeling, iar înainte de acea perioadă nu a folosit produse cosmetice decât pentru protecția solară și ruj de buze. De la această vârstă, fata a început să aibă grijă de pielea ei. La 23 de ani s-a căsătorit și a născut primul copil. Pentru a se întreține după naștere, a început să mănânce mai multe fructe și legume, să aibă grijă de pielea ei și să fie activă fizic. După nașterea celui de-al doilea copil, la vârsta de 26 de ani, femeia a trecut exclusiv la bucătăria japoneză și a început să mănânce multe legume proaspete. Ea a început cu multă seriozitate să aibă grijă de pielea ei la 30 de ani, iar la 37 a început să viziteze regulat un club sportiv. Când femeia avea 44 de ani, a participat la un concurs de frumusețe pentru femei mature și a uimit juriul cu aspectul ei incredibil de tânăr. Masako părea de aceeași vârstă cu fiica ei de 20 de ani. Puteți vedea fotografia mamei și a fiicei pe ecran. Până la urmă, datorită internetului, întreaga lume a aflat despre femeie. Pentru a rămâne tinere cât mai mult timp, Masako recomandă femeilor să respecte următoarele reguli. Este necesar să bei mai multă apă purificată, cel puțin 1,5 litri în fiecare zi. Femeia poartă mereu cu ea o sticlă de apă. Iată ce spune ea despre aceasta. Apa elimină toxinele din organism și este necesară pentru metabolismul normal. Apa ajută la îmbunătățirea stării părului, combate depozitele de grăsime de pe corp și petele negre de pe față și gât. Este necesar să consumați doar alimente proaspete, sănătoase și echilibrate. Masako este foarte interesată de nutrigenetică. Prin urmare, ea însăși și-a format dieta în așa fel încât să primească energia necesară. Alimentele trebuie să conțină toate microelementele necesare. Dacă acest lucru nu este posibil, atunci trebuie să adăugați suplimente și vitamine la alimente. Dieta dumneavoastră zilnică ar trebui să conțină fibre vegetale care se găsesc în fructe și legume. Pentru menținerea elasticității pielii, este necesar să se consume produse care conțin o cantitate mare de acizi grași nesaturați, nuci, ulei de măsline, pește gras, avocado. Cel mai bine este să consumați alimente de 4 ori pe zi, în porții mici. Secretul principal este moderația și varietatea. A 5-a regulă importantă este să nu fumezi și să nu consumi alcool. 6. Este necesar să faci plimbări în aer curat în fiecare zi. Acestea au un efect benefic asupra pielii, îmbunătățesc starea de spirit și întăresc imunitatea. Masako spune, o femeie ar trebui să meargă cel puțin 10.000 de pași în aer curat în fiecare zi. Înainte de a ieși la soare, este necesar să folosești produse pentru protecție solară. Datorită acestui fapt, razele ultraviolete dăunătoare nu ajung la piele și, prin urmare, nu contribuie la apariția ridurilor. Este important să evitați situațiile stresante și sentimentele de ură. Eroina noastră afirmă că acest lucru dăunează aspectului nostru și ne face să arătăm mai în vârstă.
Exercițiile fizice regulate sunt necesare pentru a susține silueta, a îmbunătăți circulația sângelui, a crește tonusul și a normaliza funcționarea tuturor organelor interne. Femeia face gimnastică în fiecare dimineață și diverse exerciții în timpul zilei pentru a menține tonusul tuturor mușchilor. De asemenea, practică fitness și stretching de 2 sau 3 ori pe săptămână și o dată pe săptămână aerobică. Ea spune, mușchii trebuie să fie activi, altfel pur și simplu se atrofiază. Totuși, ea consideră că femeile riscă dezechilibrul hormonal din cauza efortului fizic exagerat. Acesta le poate afecta sănătatea fizică și psihică. Este important să dormi bine. Masako încearcă să adoarmă cel târziu la ora 22 și se trezește întotdeauna la aceeași oră, la 5 dimineața. De asemenea, Masako ne spune că este necesar să ai grijă zilnic de corp, mai ales de pielea feței. Iar acum vom dezvălui încă un secret de-a lui Masako, care poate fi numit și un șiretlic. De foarte multe ori, uitându-se la eroina noastră, oamenii sunt nedumeriți și se întreabă ce e cu ochii ei, cum de a reușit să-și mențină un aspect tânăr și naiv, iar ochii ei să strălucească la vârsta de 54 de ani. Dacă privim cu atenție, vom observa că Masako are lentile de contact. Acestea sunt niște lentile foarte la modă în Asia, care măresc ușor dimensiunea ochilor. Drept urmare, ochii capătă o expresie ușor copilărească, iar de acolo vine și strălucirea. Masako ne mai recomandă să zâmbim mai des și să ne aflăm în relații bune cu oamenii din jur. Optimismul ne va ajuta nu numai să ne ridicăm starea de spirit, ci și să încetinim procesul de îmbătrânire, mai spune ea. Dacă v-a impresionat cum arată Masako la vârsta de 54 de ani, iar secretele care le-a împărtășit cu noi v-au părut utile, nu uitați să apăsați butonul de like, iar noi să vorbim despre următoarea eroină. Carolyn Hartz, femeia în vârstă de 75 de ani din Australia și mama a 3 copii, a devenit vedetă a rețelelor de socializare după ce și-a demonstrat fotografiile făcute pe o plajă. Internauții au rămas șocați de aspectul ei și de stilul ei de viață activ. Multe femei mai tinere ar putea fi invidioase pe forma fizică a acestei femei care a născut 3 copii. Are picioare subțiri, piele elastică și abdomen încă plat. Arată cu cel puțin 30 de ani mai tânără decât vârsta ei reală. Carolyn Hartz este un exemplu real ce demonstrează cât de extraordinar poate arăta o femeie în vârstă. Doamna Hartz a împărtășit secretele formei sale fizice impecabile pe internet cu toți cei care doresc. Carolyn spune, pe măsură ce îmbătrânești, metabolismul tău devine mai lent. Înseamnă că ar trebui să-ți iei corpul sub control, să iei decizii în favoarea sănătății tale și să lucrezi mai mult asupra ta. De asemenea, ar trebui să acordați o atenție deosebită alimentației dumneavoastră. De peste 20 de ani, Carolyn Hartz duce un stil de viață activ, joacă volei și basket, înnoată și se simte foarte bine. Dar viața ei nu a fost întotdeauna așa. Când femeia avea 41 de ani, a fost diagnosticată cu prediabet, deoarece putea mânca cantități incredibile de dulciuri. După ce a primit diagnosticul, Carolyn și-a luat viața în mâinile ei și a reevaluat complet alimentația zilnică și a decis atunci că va duce un stil de viață complet diferit. Am început să mănânc rapid și nivelul glicemiei s-a normalizat, își amintește doamna Hartz. Ea nu mănâncă zahăr și nu cumpără dulciuri deja de peste 30 de ani. În schimb, a învățat să-și facă propriile dulciuri benefice, folosind xilitol. Potrivit lui Caroline Hartz, obezitatea în Australia a atins deja nivelul unei epidemii, iar zahărul este unul dintre motivele acestui fenomen. Ea spune, îmi coc singură dulciurile și pregătesc deserturi fără zahăr, folosesc și fulgi de migdale sau de cocos în loc de făină. Da, am exclus complet zahărul din alimentația mea, dar asta nu înseamnă că refuz dulciurile benefice. Mănânc 2 bucăți de ciocolată neagră în fiecare seară. Alimentația mea de zi cu zi include legume și fructe proaspete, produse lactate și produse care conțin proteine. Încerc să includ proteine în fiecare masă, deoarece îmi permit să mă simt plină mai repede și ajută la stabilizarea nivelului de glucoză din sânge. Pe lângă faptul că recomandă eliminarea zahărului din alimentație, Carolyn recomandă monitorizarea volumului porțiilor. Potrivit ei, o persoană modernă mănâncă mult mai mult decât nevoile sale reale. Pe lângă asta, Carolyn are o intoleranță individuală la gluten, motiv pentru care nu folosește făină de grâu în deserturile ei. Secretul meu principal este să mă mișc mai mult, spune Carolyn. Ea mai adaugă că mai are câteva secrete.
Femeia este australiană, ea este sigură că atunci când locuiești pe cel mai însorit continent de pe planetă, crema de protecție solară este într-adevăr o necesitate. Prefer să duc un stil de viață de noapte. Îmi amintesc foarte bine cum mi-a fost îndepărtată o tumoare canceroasă din nas când aveam 30 de ani. Astfel, nu, mulțumesc, nu mai vreau soare. Femeia a mai menționat, în fiecare zi înainte de a merge la serviciu, meditez 30 de minute. Această activitate mă menține în formă pentru întreaga zi. Am devenit mai calmă și mai organizată de când am început să meditez la vârsta de 65 de ani. Carolyn spune că ultimul ei secret este o atitudine pozitivă față de viață. Nu-ți face griji niciodată pentru vârsta ta. Privește totul cu un zâmbet. Privește paharul pe jumătate plin și nu pe jumătate gol. Trebuie să fim optimiști. Iată cum arată o zi obișnuită a Carolinei Hartz. Trezirea la 6 dimineața, practicarea recunoștinței, meditație, yoga, apoi iese la o plimbare cu câinele, după care urmează dușul, micul dejun, iar în timpul micului dejun urmărește știrile. De la ora 9 până la 18:30 se află la serviciu, iar seara o petrece cu soțul. În weekend îi place să petreacă timpul cu familia și prietenii. De asemenea, îi place foarte mult să meargă la cumpărături. Nutriția australienei include micul dejun. Carolyn își începe de obicei ziua cu o banană sau un kiwi și ceașca ei preferată de ceai englezesc. După ceva timp mănâncă 2 ouă fierte sau o omletă cu spanac și roșii, ori o bucată de somon pe o felie de pâine prăjită fără gluten. Dacă nu vrea să mănânce pe săturate, amestecă doar iaurt natural cu fructe proaspete. Gustarea ei de dimineață include o ceașcă de ceai, un fruct mic și 10-12 migdale, sau o bucată mică de brânză și câteva fursecuri de orez. La prânz are pui, avocado, brânză feta, roșii și un biscuit de orez. Uneori poate mânca o salată cu proteine sau somon cu brânză de capră. Gustarea de după amiază este similară cu gustarea ei de dimineață, dar uneori are prăjituri dietice sau dulciuri benefice făcute de ea însăși. În cea mai mare parte, cina ei include pui sau pește, însă uneori doamna Hartz se răsfață cu carne roșie, cu salată sau legume verzi și cu cartofi dulci. Iarna îi place să pregătească diverse budinci. Iată 5 sfaturi pentru corpul tău de la Carolyn Hartz. Excludeți complet zahărul și produsele făinoase din alimentația dumneavoastră și reduceți cantitatea de mâncare din farfurie. În rest, nu trebuie să vă privați de ceea ce iubiți, ci să aveți grijă la cantitate. Fiți atenți în timpul mesei. Practicați exerciții fizice în mod regulat. Bucurați-vă de mâncare și de viață. Carolyn ne spune că somnul este esențial pentru a arăta bine și din această cauză ea încearcă să doarmă cel puțin 8 ore în fiecare zi. Am urmat o astfel de rutină pentru cea mai mare parte a vieții mele și acum pot spune că somnul calitativ este esențial pentru o sănătate bună. Îmi îmbunătățește sănătatea și îmi face corpul mai tânăr, a spus ea. Carolyn crede că meditația și practica recunoștinței sunt principalele motive pentru sănătatea ei incredibilă. Ea spune: meditez în fiecare dimineață. Desigur, trebuie să mă trezesc cu 30 de minute mai devreme din cauza aceasta, dar are foarte multe beneficii pentru ziua mea de lucru. Am început să meditez abia după 65 de ani, dar niciodată nu este prea târziu să-ți schimbi viața spre bine. Doamna Hartz spune că se simte cel mai bine în natură. Îmi plimb câinele în parc cel puțin 30 de minute în fiecare zi. Este unul dintre cele mai bune lucruri pe care le fac în acea zi. În plus, încerc să practic yoga de 3 ori pe săptămână. Deci, să ne amintim repede secretele tinereții divulgate de Carolyn Hartz. Evitarea zahărului, sport și alimentație corectă, somn sănătos, meditație și yoga, atitudine pozitivă față de viață. Astăzi, Carolyn Hartz este un exemplu pentru oamenii din întreaga lume. Povestea ei le convinge pe femei că nici vârsta și nici nașterea nu le pot împiedica dacă vor să rămână tinere și să arate bine. În continuare, vorbim despre Annette Larkins și secretele tinereții sale. Annette Larkins s-a născut în Carolina de Nord în 1942. Chiar dacă acum are 81 de ani, pare mai tânără decât vârsta ei, iar cel mai important este că femeia nu se îmbolnăvește niciodată. În același timp, femeia nu ia suplimente biologice active, obținând toate substanțele esențiale și nutrienții din alimente. Astăzi vom afla care este secretul nutriției acestei femei extraordinare și care sunt principiile ei de bază pentru a rămâne frumoasă și sănătoasă. De menționat că Annette spune frecvent:
Am reușit să-mi păstrez corpul tânăr, fără nicio intervenție chirurgicală plastică sau orice procedură efectuată într-un salon de frumusețe. Din această cauză, multe femei din întreaga lume, care doresc să rămână frumoase, s-au interesat de povestea ei. Annette Larkins consideră că e o prostie să efectuezi intervenții chirurgicale plastice și să cheltuiești bani pentru ele. Femeia menționează de asemenea că secretul corpului ei sănătos și tânăr nu are nicio legătură cu genetica. Ea spune că nu și-a câștigat sănătatea într-o loterie. Atât mama ei cât și bunica ei au murit din cauza cancerului de sân, înainte de a împlini vârsta de 50 de ani. Mulți membri ai familiei sale au avut diabet zaharat și hipertensiune arterială. I-am văzut pe cei dragi suferind și am înțeles că nu vreau să trăiesc în același mod. Mi-am dat seama că nu vreau membrii familiei mele să se chinuie cu mine și să le provoc suferințe. Realizând asta, am decis să-mi schimb stilul de viață. În primul rând, am exclus complet carnea din nutriția mea, a spus Annette Larkins într-un interviu. După mulți ani, femeia folosește modalități naturale pentru menținerea sănătății sale, deoarece, după cum spune ea, sunt simple și neagresive. În așa fel scăpați de cauza bolii și nu numai de simptome. Annette Larkins este sigură că dacă utilizați corect remediile furnizate de medicina naturală, acestea vor fi complet inofensive pentru dumneavoastră. Corpurile noastre se pot vindeca singure, doar că uneori au nevoie de ajutorul nostru. Mai adaugă ea. Iată cele 5 secrete ale vindecării naturale pe care Annette Larkins le-a împărtășit cu toată lumea. Primul secret este mâncarea. Iată greșeala făcută de mulți oameni. Își umplu mașinile cu combustibil de înaltă calitate, dar după aceea merg la cel mai apropiat local și își umplu corpul cu combustibil greșit. Se așteaptă ca organismele lor să funcționeze la fel de eficient ca și mașinile lor. Nu este corect. Mai devreme sau mai târziu, aceasta va duce la defecte în organism și boli. De peste 30 de ani, Annette Larkins nu mănâncă niciun produs de origine animală. Mănâncă legume, fructe, nuci și semințe. Vorbind despre cereale, îi place orezul sălbatic și hrișca verde. Ea mănâncă în mod obligatoriu varză de 2 ori pe săptămână. Uneori, Annette Larkins adaugă ciuperci la mesele ei. Când stilul ei de nutriție este criticat, femeia răspunde în felul următor. Vorbești despre aminoacizii indispensabili, vitamina B12 și alte lucruri înfricoșătoare care le lipsesc veganilor. Vă rog să mă ascultați cu atenție. Înainte de a împlini 50 de ani, am mâncat diverse produse, paste, brânză, ouă, carne și zahăr, dar le-am scos treptat pe toate din nutriția mea. Până la urmă, am devenit un vegan crud. La început a fost greu, dar după toți acești ani pot declara că nu regret alegerea mea. Problema multor vegani, vegetarieni și vegani cruzi este că încep să mănânce doar salate și smoothie-uri, crezând că este suficient. Cu toate acestea, este o percepție greșită. O astfel de abordare va cauza anumite probleme de sănătate. Însă dacă introduceți legumele nutriționale, fructele, nucele, semințele și verdeața încolțită, totul va fi în echilibru. Puteți obține cu ușurință toată proteina necesară din fasole, ne spune Annette Larkins. După cum puteți vedea, femeia arată minunat și, cel mai important, nu bolește de 30 de ani. Ea spune că în acești ani nu a luat niciun medicament sau pastile. Annette consideră că legumele și fructele sunt principalele surse de sănătate și tinerețe. Acestea îi dau o cantitate mare de energie. Femeia spune că simte întotdeauna cât de pozitive sunt vibrațiile ei datorită nutriției vegetale. Este garanția unei sănătăți bune. Cu toate acestea, nu totul a fost ideal. Nu există nicio garanție că o persoană va evita traumele. La vârsta de 77 de ani, Annette Larkins a călcat pe o bucată de sticlă spartă, asta provocându-i o leziune la călcâi. În rezultat s-a îmbolnăvit grav, a avut o infecție care aproape că a omorât-o. Femeia a povestit în blogul său despre greșeala enormă pe care a săvârșit-o. Crezând că are o sănătate bună, nu și-a tratat rana cu seriozitate, ba chiar mai rău, a mers desculț pe pământ. O infecție a pătruns în rană și boala a progresat. Femeia a trebuit să meargă la medic pentru a afla cauza bolii. Și da, motivul era o infecție. După aceasta, femeia a făcut un amestec special din ierburi vindecătoare și a tratat infecția. Al doilea secret al femeii este apa.
Deși există diferite tipuri de apă, Annette Larkins, după ce a studiat subiectul, a ales apa distilată. Când unii oameni spun că o astfel de apă este goală și dăunătoare, ea le răspunde: beau asemenea apă deja de peste 40 de ani. Nu am boli, iar pielea mea este excelentă și elastică. Iar acum aș vrea să răspundeți sincer la întrebările mele. Ce apă beți? Cum este sănătatea dumneavoastră? Și în ce stare este pielea? Auzind aceste întrebări, oamenii se pun pe gânduri și vorbesc mai puțin. Dar ce spuneți de mineralele care sunt esențiale pentru organismele noastre? Femeia ne explică că nu primește mineralele necesare din apă, ci din sucuri, salate și smoothie-uri. Alimentele vegetale conțin cea mai pură apă cu o structură ideală și o corelație optimă între minerale și alte substanțe. Celulele corpului meu au nevoie de apă pură, distilată. Deci, acesta este genul de apă pe care îl beau. Pentru a obține o astfel de apă, am cumpărat o unitate de distilare pentru casă. Ne împărtășește femeia. Când Annette a primit o întrebare despre apa de ploaie, ea a răspuns: moleculele de apă sunt parțial poluate atunci când trec prin atmosferă. Acesta este motivul pentru care apa de ploaie nu poate fi numită absolut pură. Cu toate acestea, dacă aș avea de ales să beau apă de la robinet sau apă de ploaie, aș alege apa de ploaie. Apropo, cu ceva timp în urmă, femeia a folosit apă de ploaie, dar mai târziu, avansând în stilul ei de viață, și-a cumpărat o unitate de distilare. Al treilea secret al tinereții femeii sunt eforturile fizice. Trebuie să-ți antrenezi corpul. Amintiți-vă, tot ceea ce nu este folosit se atrofiază. În fiecare zi, Annette Larkins merge pe jos cel puțin 12 km. De asemenea, îi place să practice alergatul și face exerciții fizice în fiecare dimineață. Adesea urcă și coboară scările din casa ei, făcând cel puțin 50 de pași. Annette Larkins face acest lucru în fiecare zi pentru a-și consolida mușchiul inimii și a-și antrena sistemul cardiovascular. Următorul secret este odihna. Trebuie să înveți să te relaxezi în ciuda faptului că s-ar putea să ai multă energie, spune Annette. Nu ar trebui să vă exploatați corpul permanent, ar trebui să-i acordați timp pentru recuperare. În același timp, femeia doarme doar 4 ore pe zi, spunând că este suficient pentru ea. Annette Larkins se trezește în fiecare zi la cel târziu, 5 dimineața. Ea își începe dimineața cu un pahar de suc proaspăt din fructe sau legume. După asta merge la muncă, în grădina sa. Al cincilea secret este o atitudine pozitivă față de viață. Cu cât zâmbești mai des, cu atât te simți mai bine. Fii recunoscător pentru ceea ce ai deja, în loc să fii trist din cauza a ceea ce nu ai, ne recomandă Annette. Emoțiile pozitive au aceeași influență asupra sănătății noastre, ca și nutriția corectă și apa potrivită. Annette Larkins zâmbește întotdeauna. Zâmbetul face femeia mai frumoasă decât orice remediu cosmetic, spune ea. Fericirea reală nu este despre câți bani ai sau cât de bogat ești. Există mulți oameni bogați care sunt bolnavi și mor de vreme. Annette Larkins este absolut sigură că sănătatea este cea mai prețioasă comoară pe care o persoană o poate avea vreodată. În continuare, avem privilegiul de a împărtăși povestea incredibilă a Ernestinei Shepherd, o culturistă în vârstă de 87 de ani, care a doborât recordurile mondiale și a demonstrat că vârsta este pur și simplu un număr. Călătoria Ernestinei este una remarcabilă, iar povestea ei inspirată a servit drept sursă de motivație pentru multă lume. Cu toate acestea, povestea Ernestinei depășește realizările ei fizice impresionante. Este o poveste de reziliență, dăruire și un angajament profund de a-i ajuta pe ceilalți. Povestea Ernestinei Shepherd demonstrează puterea hotărârii și impactul pe care un individ îl poate avea asupra comunității sale. Ernestine este o femeie care sfidează orice probabilitate, demonstrând la 87 de ani că vârsta este doar un număr. Ea deține recordul mondial Guinness pentru cea mai bătrână culturistă. Femeia a crescut în Baltimore, având o relație strânsă cu sora ei. Într-o zi, sora ei i-a propus ideea de a începe antrenamentul cu greutăți, ca în cele din urmă, Ernestine să devină cea mai bătrână culturistă din lume. Cele două au muncit neobosit și și-au atins obiectivul într-un an. Din păcate, sora Ernestinei a murit din cauza unui anevrism cerebral, lăsând-o devastată. Ernestina a trecut printr-o perioadă dificilă, luptând cu hipertensiune arterială, atacuri de panică, reflux acid și depresie. Cu toate acestea, la 2 săptămâni după moartea sororii sale, Ernestina a avut un vis în care sora ei a venit la ea, cerându-i să-și îndeplinească scopul propus.
Ernestine și-a luat ceva timp pentru a-și aduna puterile înainte de a-și schimba stilul de viață și de a urma sfatul surorii sale. În cele din urmă, a intrat într-un concurs de culturism și a câștigat primul loc la categoria ei de vârstă. Acest lucru a atras atenția celor de la Guinness World Records și Ernestine a devenit cea mai bătrână culturistă competitivă din lume. Ernestine este culturistă de mulți ani, dând exemplu celor din jur. Ea urmează o rutină zilnică strictă, inclusiv dieta și regimul de exerciții fizice. Ea mănâncă aceeași mâncare, bând același albuș lichid de ou în fiecare zi, fără a necesita medicamente pentru hipertensiune arterială, pentru atacuri de panică sau medicamente pentru depresie. Ernestine este un exemplu viu al modului în care fitnessul și un stil de viață sănătos pot îmbunătăți bunăstarea mentală și fizică. Impactul Ernestinei depășește faptele ei fizice. Ea a inspirat numeroase persoane, în special în vârstă, să găsească ceea ce iubesc și să-și pună corpurile în formă. A început o clasă cu 10 persoane, care a crescut exponențial, toți dornici să învețe de la ea. Impactul Ernestinei asupra comunității este profund, spiritul ei fiind contagios, motivând oamenii să aibă grijă de corpurile lor și să ducă o viață sănătoasă. Ea încurajează persoanele din comunitatea ei să găsească ceea ce le place să facă și să nu lase vârsta să fie o barieră. Nahida Abden, o femeie în vârstă de 89 de ani din Liban. Are aproape 90 de ani, dar arată de parcă ar avea 50. Mulți oameni cred în vârsta ei reală, doar odată ce îi văd cartea de identitate și copiii ei. Fiul ei cel mai mare are deja 60 de ani. Femeia a fost invitată la canale TV naționale și la emisiuni TV cunoscute. Vârsta ei reală a fost confirmată în timpul acestor emisiuni. Este adevărat, Nahida Abden are aproape 90 de ani. Din păcate sau din fericire, Nahida nu are bloguri, nu folosește rețele de socializare și nu-i place să apară la televizor. De aceea există puține informații despre ea și sunt în mare parte în limba arabă. Totuși, iată ce am găsit despre această femeie. Deși are 89 de ani, Nahida Abden este o antrenoare de fitness populară. Această femeie practic nu folosește niciun produs cosmetic, dar datorită antrenamentului, exercițiilor de întindere și alimentației corecte, arată semnificativ mai tânără decât vârsta ei reală. Ea se dedică antrenamentului și lucrează simultan la propria afacere, care este fitnessul. Ea desfășoară activități de fitness contra cost. Dar care este secretul acestei femei? Putem evidenția 5 particularități esențiale care o ajută să arate mult mai tânără. Nahida Abden este slabă, este un avantaj. Astfel de oameni arată întotdeauna mai tineri decât oamenii grași. Alimentația corectă și antrenamentul zilnic o ajută să-și mențină greutatea potrivită. Ce a făcut-o pe această femeie să vină la sala de sport? Când avea 50 de ani, a suferit o traumă și medicul i-a sugerat să facă mai mult sport și să meargă la sală. La început s-a simțit foarte inconfortabil. Mergea în cel mai îndepărtat colț al sălii de sport și ori de câte ori antrenorul îi dădea instrucțiuni, era îngrijorată și timidă. Totuși, nu a renunțat și a obținut rezultate bune. În cele din urmă, Nahida Abden a câștigat lupta împotriva cancerului, a scăpat de durerea de la genunchi și a devenit un antrenor de fitness popular. Numărul elevilor săi a depășit cu mult 100, cu mult timp în urmă. Multe dintre aceste fete sunt mai tinere decât antrenoarea lor cu 70 de ani. Nahida Abden este mai mult decât o antrenoare pentru ele. Fetele vor să fie ca ea. Una dintre elevele ei a spus că Nahida Abden nu este doar profesoarea lor, ci și mama lor. Această femeie admiră puterea antrenoarei sale și speră să devină ca ea în viitor. A doua particularitate este că toți dinții ei sunt complet albi, ceea ce este de asemenea un avantaj al unui zâmbet tânăr. Chiar dacă dinții ei sunt proteze sau implanturi, arată grozav. În orice caz, absența dinților face ca ovalul feței să pară mai bătrân. O altă problemă importantă este că Nahida Abden are o coafură frumoasă și modernă. Da, necesită timp, dar rezultatul merită. Dacă o femeie are o coafură inadecvată, arată mai în vârstă. A patra particularitate este că pielea Nahidei arată foarte bine. Este posibil datorită multor factori: cantitatea necesară de apă, îngrijirea bună a pielii, alimentația echilibrată, activitate fizică destulă, gândire pozitivă, odihnă completă și somn sănătos. Fiecare punct din această listă este important. A cincea particularitate este că Nahida strălucește de pozitivism. Ea nu are absolut nicio grijă cu privire la vârsta ei. Vârsta nu este altceva decât cifre, care nu înseamnă nimic.
nimic, am uitat de vârsta mea, spune Nahida. Unii oameni consideră că această femeie a avut noroc în viață, are gene bune și nu are situații stresante. Cu toate acestea, acest lucru nu este adevărat. Nahida Abden a devenit văduvă în urmă cu 40 de ani și nu s-a mai căsătorit niciodată. Apropo, are 4 copii, iar fiul ei mai mare are 60 de ani. De asemenea, dorim să vă reamintim că Nahida Abden a avut cancer. În unul dintre interviurile sale, ea a spus că toți medicii din spital au rămas surprinși de bucuria și pozitivitatea ei și chiar și-au făcut o fotografie comună cu ea pentru a-și aminti această femeie extraordinară. Poate că o atitudine pozitivă este cel mai important factor de sănătate, longevitate și frumusețe din viața ei. Nahida Abden pare mult mai tânără decât vârsta ei reală, datorită faptului că poate găsi fericire în viață și face exerciții fizice în fiecare zi. Ea sugerează de asemenea fiecărei femei să iasă din zona ei de confort și să-și antreneze corpul. Ea mai adaugă: nu ar trebui să stai pe internet și să critici pe cei care arată mai bine decât tine. Totul este în mâinile tale. Trebuie să faci ceva pentru a-ți îmbunătăți sănătatea și aspectul. În continuare, urmează să vorbim despre Takemika, o femeie din Japonia, în vârstă de 91 de ani. Numele ei complet este Takeshima Mika. Această femeie s-a născut pe 15 ianuarie 1931, deci, la momentul realizării acestui videoclip, are 92 de ani și lucrează ca antrenoare de fitness. Takeshima Mika a fost atrasă de fitness după criticile soțului ei. În acel moment, femeia avea 65 de ani. În aceste zile eram foarte grasă, mărimea pantalonilor mei era de 2 ori mai mare decât acum. Cu toate acestea, negam în continuu faptul că eram supraponderală, dar odată soțul meu a spus ceva negativ despre greutatea mea. Atunci am decis să merg la sală pentru a scăpa de 15 kg. A spus Takeshima Mika. A început să se antreneze la sală când avea 65 de ani. De la 79 de ani a practicat fitness-ul cu un antrenor și în cele din urmă însăși a devenit antrenoare de fitness la 87 de ani. Viața acestei femei demonstrează veridicitatea afirmației sale, că vârsta nu este altceva decât simple cifre. Nimeni nu este prea bătrân pentru a încerca ceva nou, spune Takeshima. Fiecare zi din viața ei este plină de sarcini pe care trebuie să le îndeplinească. În același timp, nu are nevoie de mai mult de 3-4 ore de somn. Se culcă la ora 23 și se trezește înainte de ora 4. Trebuie să se trezească atât de devreme pentru un antrenament mai eficient. Cu cât începi mai devreme antrenamentul, cu atât rezultatele tale vor fi mai bune, spune femeia. Takeshima Mika ne mai spune: beau un pahar cu apă și ies afară la aproximativ ora 4 dimineața. Merg pe jos o distanță de 4 km și întorcându-mă alerg 3. După asta merg înapoi încă 1 kilometru. O fac în fiecare zi dacă nu plouă. Am nevoie de aproximativ 2 ore pentru a face totul. După un antrenament bun, femeia ia micul dejun. Se întâmplă aproximativ la ora 7 dimineața. Ea pregătește somon sau macrou pe grătar și le mănâncă cu natto, ouă, tofu, kimchi și legume murate întărâțe de orez. După ce a luat acest mic dejun foarte echilibrat, bogat în proteine și produse fermentate, Takeshima Mika face treburile casnice și le combină cu exerciții de întindere. Chiar și în timp ce se uită la televizor, ea stă cu spatele absolut drept și cu burta trasă. Iar prin casă, aproape mereu, merge pe vârfuri. Takeshima Mika nu se forțează și face totul din plăcere. Femeia spune că are o masă ușoară la prânz, mănâncă o banană și o băutură probiotică. Asta este tot. Dacă mănâncă prea mult, vrea să doarmă, mai spune ea. Femeia crede că o cantitate atât de mică de mâncare este suficientă pentru ea, probabil din cauza micului dejun copios. După prânz, Takeshima Mika are antrenamente de fitness. Uneori sunt individuale, dar mai des sunt antrenamente de grup. De asemenea, conduce antrenamente de fitness online. Când nu are antrenamente pentru alții, ea practică fitness-ul singură. Takeshima nu ascultă muzică în timpul exercițiilor. Femeia se axează pe exerciții de întindere, apoi efectuează antrenamentele de forță. Ea spune că acest antrenament zilnic durează cel puțin 2 ore. Takeshima are propriul ei complex din 5 exerciții preferate. Primul exercițiu este ridicarea barei deasupra capului. Ar trebui să începeți cu o greutate ușoară, crescând-o treptat. Apoi urmează al doilea exercițiu. Ținând picioarele depărtate, femeia pune mâinile pe genunchi și face de mai multe ori următoarele mișcări. Următorul exercițiu este sfoara. Al 4-lea exercițiu este și mai complicat.
Aflându-se de asemenea pe sfoară, femeia se întinde înainte pe burtă, rezemându-se pe coate. Desigur, înainte de acest exercițiu, sunt necesare exercițiile de întindere. Ultimul, al 5-lea exercițiu, sunt genuflexiuni cu bara, un exercițiu despre care femeia spune că este foarte eficient. După un astfel de antrenament, femeii este foame și începe să mănânce o cină copioasă. Pregătesc frecvent o supă de pui cu legume, tocăm varză chinezească, ciupercile, cartofi, morcovi și alte produse până sunt gata. După asta, le adaug carne de pui. Takimika a avut întotdeauna o alimentație echilibrată, evitând suplimentele artificiale și agenții de conservare. În același timp, nu este o mare fană a dietelor și mănâncă ce vrea. Dacă vreau o prăjitură, o mănânc. Uneori mă hotărăsc să mănânc jumătate din ea și să las restul pentru a doua zi, dar în cele din urmă mănânc toată prăjitura. Recunoaște Takishima. După cină, femeia are în sfârșit puțin timp liber, dar aproape niciodată nu vrea să fie leneșă. De cele mai multe ori, lucrează la exerciții educaționale și își îmbunătățește abilitățile de a lucra la computer sau un smartphone. Ori urmează lecții de engleză. Înainte de a merge la culcare, Takishima Mika efectuează câteva exerciții simple de fitness. În această fotografie puteți vedea echipamentul pe care îl folosește în timpul antrenamentelor de acasă. Femeia are un astfel de stil de viață nu deoarece este obligată. Unul din motivele din care trăiește în acest fel este pentru că vrea să își facă cât mai mulți prieteni în întreaga lume. Odată Takishima Mika a primit un mesaj de la o femeie care a urmărit unul dintre videoclipurile sale. Femeia a scris că nu mai voia să trăiască înainte de a vedea acest videoclip, dar după asta, înțelegând cât de sănătoasă și fericită este Takishima, ea de asemenea a început să privească cu speranță în viitor. Poate că lucrurile pe care le fac pot ajuta la reducerea numărului pacienților cu hikikomori, retragere socială acută, precum și a persoanelor în vârstă care mor în singurătate. Astfel, am stabilit un obiectiv pentru mine să vizitez toate cele 47 de prefecturi din Japonia cu traininguri sportive pentru cât mai multe persoane. Oamenii pot veni doar să privească. Dacă sunt inspirați, apoi vor dori să exerseze. Scopul meu este de a face toată lumea mai sănătoasă și de a fi un antrenor de fitness până la 100 de ani, ne spune femeia. Takishima Mika este cel mai în vârstă antrenor de fitness din Japonia. A devenit o celebritate datorită formei sale fizice extraordinare, precum și a atitudinii sale pozitive față de viață și a zâmbetului ei contagios. Celebra actriță italiană Gina Lollobrigida, pe data de 4 iulie 2022, a împlinit 95 de ani. În 50 de ani a jucat în peste 60 de filme și a primit titlul de cea mai frumoasă femeie din lume. De asemenea, a primit o stea pe Hollywood Walk of Fame pentru cea mai bună actriță. În august 2022 a fost candidată pentru Parlamentul italian, dorind să îmbunătățească multe probleme din țara ei. Gina Lollobrigida s-a născut în Italia în 1927. După cel de-al doilea război mondial, familia ei săracă cu mulți copii s-a mutat în Roma, unde Gina a avut posibilitatea să învețe tehnici de actorie și voce. A vrut să devină cântăreață de operă, dar un regizor de film a observat-o pe scenă și i-a oferit să joace în filme. În 1946, la vârsta de 19 ani, Gina Lollobrigida a început să joace în episoade de film. În 1947 a câștigat un premiu la concursul de frumusețe Miss Italia. Filmul Fearless Little Soldier i-a adus faima mondială și după aceasta s-a mutat la Hollywood. Cel mai cunoscut rol al ei este rolul Esmeraldei. Actrița a jucat în filme până când a împlinit 70 de ani. Într-unul dintre interviurile sale, Gina a povestit despre secretele și obiceiurile ei, care au ajutat-o să rămână frumoasă atâția ani și să arate mai tânără decât vârsta ei. Primul secret sunt dietele scurte. Alimentația ei era destul de simplă. În zilele lucrătoare, mânca tot ce își dorea, ca o adevărată italiancă. Pizza, paste, ravioli, lasagna, cu toate acestea în weekend, practica diete scurte. În timpul unei astfel de diete, ea bea apă minerală plată în loc de micul dejun. La prânz, mânca 50 de grame de brânză cu conținut scăzut de grăsimi, 150-200 de grame de carne fiartă și bea 2 pahare de suc de portocale. La cină, bea doar apă cu suc de lămâie. A practicat această schemă de nutriție mulți ani la rând. Al doilea secret este de a nu mânca prea mult. Nu evita mâncarea gustoasă, dar monitorizează întotdeauna cantitatea de mâncare pe care o mănânci. În plus, o dată pe săptămână, Gina mânca doar fructe cu conținut scăzut de calorii. Era ziua ei fericită de post.
A treia recomandare este să practicați gimnastică și exerciții de întindere. În fiecare zi, Gina practica o gimnastică specială. Setul ei de exerciții include genuflexiuni, flotări, statul pe cap și diferite exerciții de întindere. Odihniți-vă bine! În ciuda unui program de filmări foarte încărcat, ea a avut întotdeauna timp să se odihnească în timpul zilei și să-și urmeze regimul personal. Întâlnirile de după miezul nopții erau complet excluse din viața ei. Asta o ajuta să-și recapete tinerețea și să o mențină mulți ani. Nu uita să te iubești pe tine însuți. Natura femeii are nevoie de dragoste și îngrijire. De aceea nu uita niciodată de îngrijirea completă a feței și a corpului. Ginei îi plăcea să-și pună măști de față din suc de struguri și comprese cu ulei de măsline. Avea pielea foarte curată a feței, iar când a fost întrebată cum de reușește să o păstreze, a răspuns: am pielea grasă și de aceea o spăl cu apă și săpun. Folosesc ulei de măsline pentru a mă demachia. După această procedură, pun prosoape fierbinți pe față pentru a deschide porii. Pielea trebuie să respire și să fie absolut curată. Un alt secret este de a evita hainele largi. Ea a mai spus: am respectat adesea regula de a cumpăra haine cu o mărime mai mică decât de care aveam nevoie în acest moment. M-a stimulat mereu să monitorizez greutatea și să nu mă îngraș. Poate că acesta este motivul pentru care publicul a fost fermecat de forma mea fizică. Părul tău trebuie să fie întotdeauna curat. Îmi place să-mi spăl părul odată la 3 zile, altfel devine gras. Mă simt mai confortabil să-mi spăl părul acasă. Un păr frumos îți face întotdeauna fața mai frumoasă, de aceea nu uit niciodată să am grijă de el. La fel ca multe alte italience, folosesc măști naturale pentru părul meu. Iată una dintre măștile mele preferate. Amestecați bananele, mierea, iaurtul, preferabil cel grecesc, și avocado în proporții egale, până obțineți o masă omogenă. Aplicați masca pe păr și așteptați să se usuce. Apoi clătiți părul bine cu apă caldă. În ceea ce privește culoarea părului meu, îmi plac vechile remedii tradiționale. Pentru ca unele porțiuni din părul meu să nu fie atât de întunecate, aplic suc de lămâie și merg la soare. După băile de soare, îmi spăl bine părul cu apă. Un alt secret este de a învăța să respiri corect. Sugerez tuturor să încerce lecții de canto, indiferent de faptul dacă ai sau nu o voce bună. Capacitatea de a respira corect contribuie semnificativ la frumusețea ta. Ar trebui să respiri cu diafragma. Când îmi fac exercițiile fizice zilnice, am întotdeauna timp pentru practica de respirație. Mă așez în poziția lotus, mă relaxez și respir o vreme, folosind diafragma. Când sunt întrebată despre secretul sânilor mei frumoși și al formei mele zvelte, întotdeauna răspund: în primul rând, ar trebui să învățați să respirați și să stați corect. Abia după, gândiți-vă la alimentație. În concluzie, actrița a spus: este bine să ai interese în viața ta, de aceea nu am avut niciodată timp să mă plictisesc. Asta este foarte important. Dacă tot avem posibilitatea de a trăi, haideți să o facem activ, să facem totul pentru a-i ajuta pe cei care nu sunt atât de fericiți ca noi. Încearcă să lași ceva important după tine, pe pământ, gândește-te și la ceilalți, dar nu doar la tine. Din păcate, pe data de 16 ianuarie 2023, Gina Lollobrigida s-a stins din viață. Joanna Quast. Această femeie a fost certificată de Guinness World Records drept cea mai bătrână gimnastă din lume. Putem învăța ceva de la această femeie din Germania? Da, desigur. În ciuda faptului că are 97 de ani, este sănătoasă și plină de energie, duce un stil de viață activ și poate efectua cele mai dificile exerciții. Joanna Quast spune că activitatea fizică permanentă este principalul secret al sănătății și longevității ei. Drept urmare, ea nu folosește niciodată medicamente și a uitat complet de toate bolile. Poate răci din când în când într-un hotel sub un aparat de aer condiționat. În funcție de vârsta mea, sănătatea mea este bună din toate punctele de vedere, spune Joanna Quast. Probabil unii dintre voi se vor îndoi de această afirmație, dar puteți vedea cu ochii voștri cât de sănătoasă și de puternică este această femeie. Ea poate efectua exerciții incredibile pe podea și pe bârnă. Joanna Quast poate face diferite elemente dificile. Credeți-mă, majoritatea tinerilor nu pot face asta dacă nu sunt suficient de pregătiți. Dar asta nu este tot. Când avea 90 de ani, Joanna Quast a sărit cu parașuta pentru prima dată în viața ei. Asta înseamnă că această femeie are cu adevărat o sănătate foarte bună. Priviți videoclipul în care Joanna
La vârsta de 91 de ani a susținut un program impresionant în timpul unei competiții la Berlin. Cea mai în vârstă gimnastă din lume a purtat obișnuitul ei tricou verde și a șocat publicul cu mișcările ei precise. În ciuda faptului că are 97 de ani, nivelul ei de activitate fizică este mai mare decât la mulți bărbați și femei de 25 de ani. Joanna Quast a demonstrat prin propriul exemplu că nu vârsta contează cu adevărat, cel mai mult contează dorința persoanei. Joanna Quast spune: da, am o față bătrână, dar o inimă tânără. Probabil că ziua în care voi înceta să mai practic gimnastica va fi ultima zi din viața mea. Joanna Quast a devenit renumită pe YouTube după ce au fost încărcate câteva clipuri video ale procedeilor sale de la antrenament. Avea 86 de ani în acel moment. Mulți oameni nu cred că vârsta reală a Joannei corespunde vârstei pe care o declară. Unii zic că această femeie nu ar putea avea mai mult de 70 de ani. Cu toate acestea, materialele de la Guinness World Records au verificat această problemă și au confirmat că Joanna s-a născut în 1925 și are într-adevăr 97 de ani. Mulți oameni se întreabă cum a reușit femeia să păstreze o formă fizică atât de bună, ținând cont de faptul Joanna Quast a născut 3 copii, are 96 de ani. Cum ar putea fi posibil? Următoarea parte a poveștii noastre reprezintă răspunsul dat de însăși Joanna. M-am născut într-o familie de gimnaști și din copilărie am practicat sportul. Inițial am practicat gimnastica, iar apoi handbal. Am lucrat ca profesoare de educație fizică și până la urmă am ales sportul profesionist. Este important pentru mine să fiu activă fizic, constant și permanent. În același timp, am 7 reguli pe care nu le încalc niciodată. Iată cele 7 reguli de sănătate și longevitate ale Joannei Quast. Dorm cel puțin 8 ore pe zi. Este important pentru refacerea corpului meu. Fie că am posibilitatea, fac și un mic pui de somn în timpul zilei. Alimentația mea este vegetariană. Mănânc multe legume și fructe, nu mănânc în exces și nu mănânc mâncare nesănătoasă. De asemenea, beau multă apă. Fac zilnic un set de exerciții active în pat imediat după ce mă trezesc. Este benefic pentru menținerea sănătății articulațiilor. Apoi plec la alergat. Am un antrenament de 1 oră în fiecare zi. Corpul meu trebuie să continue să practice gimnastica pentru a evita colapsurile. Gimnastica este de asemenea un bun remediu pentru profilaxie. De asemenea, îmi place să dansez și să înnot. Pentru a menține mușchii elastici și flexibili și articulațiile puternice, fac exerciții de întindere și forță în fiecare zi. Apropo, nu trebuie să mergeți la un centru de fitness pentru a face acest tip de exerciții. Toate exercițiile pot fi făcute cu ușurință acasă. 4 exerciții recomandate de Joanna Quast. Așezați-vă și ridicați brațele alternativ. 12 repetări. Ghemuiți-vă stând cu spatele la un fotoliu, cu mâinile pe brațe. 12 repetări. Faceți bicicleta cu picioarele stând într-un fotoliu. 36 de repetări sau chiar mai mult. Întindeți-vă pe podea pe spate, lângă un perete, ridicați picioarele și încercați să faceți o împingere. 6 repetări. Pentru a-mi preveni îmbătrânirea mentală și pentru a-mi stimula funcționarea creierului, efectuez exerciții specifice, joc jocuri, rezolv cuvinte încrucișate, etc. În cele din urmă, iată și a 7-a regulă. Sunt fericită și mă bucur cu adevărat de viață. Este foarte important să fii o persoană fericită, pentru că dacă ești, totul este destul de simplu. Aceasta este declarația finală făcută de Joanna Quast. Când femeia este liberă de orice activitate, își petrece timpul cu copiii, nepoții și strănepoții ei. De asemenea, călătorește foarte des. Ea merge nu numai la concursuri, ci și rostește discursuri motivaționale pentru persoanele în vârstă din întreaga lume. Joanna Quast repetă frecvent următoarea afirmație: dacă ești fizic bine format, îți este mai ușor să devii stăpânul propriei vieți. Trăiești în timp ce te miști. Această femeie contestă cu adevărat percepția de vârstă umană și demonstrează că vârsta nu este altceva decât un număr din cartea de identitate.